Ce faceți, mă? Mai supraviețuiți? Sper că nu ați murit în casă, nu? Da, am postat și săptămâna trecută clip în caz că nu l-ați văzut și mi-ați dus dorul, dar am ales să-l pun pe privat din mai multe motive. Motive pe care mă gândeam să le explic într-un Q&A, dar nu știu dacă am suficient nervi pentru asta, așa că hai să ne vedem de videoul nostru, zic. În caz că nu știți, există un profil de Instagram cu tot felul de oameni care sunt împreună sau sunt frați și noi trebuie să ne dăm seama de ce și cum. Asta e a doua parte pe care o fac la clipul ăsta. Prima parte nu a prins absolut deloc, în sensul că nu a făcut vizualizări mai deloc, dar hei, cui pas? Chiar aveam chef să fac clipul ăsta și să vedem cât de bine mă descurc sau nu. Dacă am ochiul format și din astea, hai să vedem. Începem cu prima poză. Începem în forță cu un cuplu de lesbiene, sau cel puțin așa cred eu. Surori clar nu sunt. În primul rând nu seamănă deloc și în al doilea rând una e albă și una e mai puțin albă. Deci mă îndoiesc să fie surori, așa că o să zic că sunt împreună. Stai. Cum să fie astea, mă, surori? Cu siguranță sunt surori vitrege, pentru că alte explicații nu am, decât dacă, nu știu, tasul într-o seară s-a gândit să bea mai multă cola decât e nevoie și așa a apărut și asta din dreapta, că altfel nu-mi explic. Deși cred că este mai plauzibil aia cu surori vitrege decât asta cu cola, dar da. Am început puțin cu stângul, dar vorba aia, ne revenim pe parcurs și terminăm cu dreptul, așa că trecem mai departe. Mai departe avem pe oamenii ăștia doi care clar sunt frați, adică mi se pare că seamănă extrem de bine. Fratele mai mic cu sora mai mare, vorba aia, el are așa un 28-30 și apare că duce așa între, nu știu, 38-40. Oricum ar fi, mi se pare că seamănă destul de tare și zic că sunt frați. Hai să vedem. Trebuie să-mi fac așa un pic încălzirea în caz că nu v-ați dat seama. Mă duc să fac niște flutări și revin. Am revenit cu forțe proaspete. Hai să vedem mai departe. Se pare că mâna lui ăsta îi se duce pe curul lui ăsta parcă prea pe fața așa. Vorba aia, ce frate i-ar pune mâna pe curul sorsa, nu? Deși, mă rog, acum... Deci o să zic că sunt împreună pentru simplu fapt că ăsta parcă îi pune așa mâna puțin pe curul ăsta și parcă nici nu seamănă așa. V-am zis, mă, că nu eram încălzit, a trebuit să-mi fac un pic încălzirea și gata, hop, începem să ne revenim. Forță, 2 cu 1, hai să trecem mai departe. De ăștia doi, sincer, nu știu ce să zic, parcă nici nu seamănă, parcă nici nu sunt împreună, chiar nu știu ce să zic așa la prima vedere. Sau să fie împreună, nu știu, parcă arată mai mult afraz, nu știu de ce. Parcă și seamănă puțin ăsta cu șapcă, pare că nici nu prea fute el așa de fel, deci eu să zic că sunt frați. Bine, bă, boiatule, v-am zis, mă, că ne revenim 2 cu 2. Hai să vedem mai departe. Ar fi tare să faceți și voi testul ăsta odată cu mine și la sfârșit să vă puneți rezultatul în comentarii, să vedem care câștigă, vorba aia. Da, fără să trișați sau dale, că poate văd în comentarii scorul dale cu 30 cu 0 sau câte poze ori fi aici, că nu vă cred. Totuși, mai departe avem două femei, încă un cuplu de lesbiene oare sau să fie surori. Pozele astea cu bărbați sau cu femei, astea mi se par cele mai grele. De astea două nici nu știu ce să zic. Parcă sunt așa bete, parcă sunt și sparte sau ambele. Parcă totuși arată mai mult așa a lesbiene, nu știu, care s-au îmbătat și acum se pregătesc să-și o tragă. Sau mă rog, mult spus. Par genul ăla care s-au găsit într-un bar și s-au îmbătat și acum se gândesc să se ducă, nu? Bine, ele au mai făcut chestia asta și acum practic sunt împreună egal love. Eu așa zic. V-am zis, mă, mergem pe instinct. Instinctul nu mă înșeală. Dar iarăși, analizând așa poza mai bine, mi se pare că mâna lui ăsta iarăși se duce un pic pe curul ăsta. Asta e din aia grea, vă zic eu, mi se pare că ăștia doi seamănă și destul de mult, dar mâna aia acolo n-are ce să caute. Dacă aia e sorta, nu-i pui mâna pe curul sorta, pe bune. Altfel, dacă nu era mâna aia acolo, aș fi zis că sunt frați, dar fiind mâna aia acolo, v-am zis, zic că sunt împreună. Păi eu când v-am zis că sunt împreună, cine are 4 cu 2, a? Sauz, cine are 4 cu 2? Bine, bă, băiatule. Trebuie doar să fiu un pic atent la detalii la jocul ăsta și pare că e ce trebuie. Începe să-mi placă jocul ăsta. Hai să vedem mai departe. În primul rând, dacă erau frați, mi se pare că ieșeau și ei mai la egalitate așa un pic, nu? Zic și eu, nu știu, n-am frați, dar mă gândesc că ieșeau un pic mai la egalitate, nu era diferența asta așa între ei. Nici nu seamănă așa decât la țâțe, adică la țâțe frățioare, păi la modul au țâțele mai mari decât alu fost, mea gagică. Sau poate vezi că de fapt sunt frați și mă fac de căcat, deși nu cred. Cred că mai degrabă ei se fac de căcat decât o să mă fac eu. Ei pare că se fac de căcat la propriu. Mâna lui ăsta din dreapta totuși nu îi se duce pe curul ăsta, ceea ce ar putea fi frați în cazul ăsta, nu știu. Sau poate sunt ei, dar nu vor să iasă în evidență și na, nu i-a pus așa mâna pe cur. În poza asta cel puțin acum, nu știu. Mă simt ca Virgil Ianțu, vrei să fii miliardar și răspunsul final este... Sunt împreună. Eu când v-am zis că ăștia se fac de căcat și că nu mă fac eu, am avut dreptate. Sunt bine, hai să vedem mai departe, dar nu știu ce scor mai am. Avem 4 cu 2, 5 cu 2, cred. Bănuiesc că o să pun scorul final la sfârșit pentru că aparent l-am uitat. Dacă ăștia doi îmi zici că sunt împreună, efectiv mă arunc pe geam, frățiori, uite-te cât de bine seamănă, la modul sunt gemeni. Sau zici că e aceeași persoană și e poză din aia, o poză normală și poză din aia în oglindă. N-au cum să fie împreună, ăștia sunt gemeni direct. Na, exact ce ziceam, chiar n-aveau cum să fie ăștia împreună.
Ăștia săracii cred că sunt frați sau surori, una din două, că nu știu care e fata exact de aici. Pare că ambele sunt fete. Adică ăsta din stânga bănesc ar trebui să fie bărbatul, dar nu știu ce să zic. Deci o să zic că sunt frați, surori. Și o să greșesc, aparent. Ua, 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 cum era aia? Da, sunt împreună, aparent. Tare. Da, hai să trecem mai departe. Prefer să nu detaliez, spre binele meu. Ăștia doi, eu zic că sunt frați, mi se pare că seamănă destul de tare, sau cel puțin la ochelari, nu știu, amândoi au ochelari. În rest așa parcă nu prea, nu știu, asta e de-aia grea. Ăsta pare că nu prea fute așa de fel, deci da, o să zic că sunt frați. Și o să greșesc din nou, super! Ce scor mai am? Că nu mai știu ce scor, chiar nu mai știu ce scor am. Da, bănuiesc că o să pun la sfârșit scorul, pentru că s-a adus dracu scorul. Dar ce nu s-a adus în schimb sunt kilogramele ăstora. Avem aici un cuplu, zic eu, destul de mare. Avem aici niște oameni grei. Da, mi se pare că sunt împreună ăștia și s-au întâlnit la Mac, undeva la Mac. Cel mai probabil stăteau la coadă, s-a dus să stă la ea și a întrebat-o, ia zi, fă, ce mănânci? Păi mi-am luat Big Mac. Big Mac, să moară familia mea, că mi-au și eu Big Mac. Bine, cel mai probabil nu s-a întâmplat asta, dar na. Sau poate chiar s-a întâmplat asta și după ce au mâncat Big Mac-ul ăla, eu fi zis să stau hai mult la mine acasă să mai comandăm ceva. Desigur glumesc, e posibil să fie și frați. Mi se pare că ea e așa un pic roșcată și el are un pic așa barba roșcată. 60 sunt pe cuplu, 40 pe frați. O să zic totuși că sunt împreună și s-au întâlnit la Mac. Ăsta e răspunsul final. Și Mecu unește lumea, aparent Mecu e baza. Hai să vedem mai departe. Ăștia lui clar sunt împreună, cel puțin după poziția lui asta. Na, stă pe genunchiul ăsta, cine naiba o ține așa pe sursa? Că vorba aia, o ții așa ușor pe genunchi, dar poate vezi cum simte arcurile de la tapizerie deodată. Dacă e sorta, n-ai vrea să simt arcurile de la tapizerie, că na. Deci sunt împreună, eu așa zic, hai să vedem. Cine naiba o ține așa pe sursa, pe bune? Da, nu știu ce să zic. Dar nici măcar nu mi se pare că seamănă acum că mă uit mai bine. Deci da, ziceam că suntem împreună, aparent sunt frați. Să vedem mai departe și avem pe ăștia doi care, bă, la prima vedere arată identic. Nu știu, mi se pare că seamănă destul de mult oamenii ăștia. Deși, nu știu, poate să fie o relație din aia de lungă durată. Ați observat că oamenii care stau foarte mult timp împreună încep să semene între ei? Sau doar mie mi se pare asta? Poate sunt doar eu, dar oamenii care chiar au o relație foarte lungă, nu știu, 4, 5, 6, 7 ani, chiar mi se pare că încep să semene între ei. Dar totuși o să zic că sunt frați și hai să vedem. Bine! Cine vrea să jucăm jocul ăsta pe bani? Serios, adică vă bat pe toți. Se bagă cineva? Serios, jucăm pe bani, nu e niciun fel de problemă. Încep să mă prind așa cum stă treaba. Vorba aia, până se deschid ca cazinourile, nu e ca și cum n-am putea să jucăm jocul ăsta pe bani, în schimb. Făcând acum o paranteză, bă, mi se pare absolut superb ce s-a întâmplat acum câteva zile când a ieșit lumea în stradă la proteste. Doamne ajută că mai trebuie să și protestez, nu? E dreptul fiecăruia acum. Dar ce mi s-a părut absolut superb, că la fiecare clip de la pe care intrai și te uitai un pic în comentarii, era o grămadă de comentarii care sunau la modul: așa, mă, ieșiți în stradă că nu se mai poate. Ieșiți odată ca să deschidă ăștia cazinourile că nu se mai poate. Asta au înțeles oamenii aia, că na, ieșim în stradă ca să deschidă ăștia cazinourile, nu e de alta. Cazinourile, că alea contează. Până la urmă, ce dracu are, mă, virusul ăla cu cazinourile, cu că nu vine virusul în cazinouri, aiure. Poate să vină, poate să nu, poți să ieși pe plus, poți să ieși pe minus, mai pe minus așa de obicei, deci adică fără virus. Și să avem oare încă un cuplu de gay aici sau să fie frații ăștia? Parcă seamănă așa un pic între ei, dar nu știu, îmi dau și senzația că se fut în cur, nu știu de ce. Sunt doar eu sau pare că se fut așa un pic în cur, nu? Ușor, ușor nu o să am adversar la jocul ăsta, vă zic eu. Faceți pariu cu mine că ăștia se ceartă pe pieptăn sau pe peria de păr dimineața, adică așa pare. Și întrebarea mea e cine ține de păr pe cine, că nu știu ce să zic aici. Legenda spune că aici zâmbeau, dar după ce au făcut poza urla la el 2 ore ca să spele vasele. Deci sunt împreună. Bine! Hai să mai luăm o imagine, ultima imagine cu ăștia doi. Asta e din aia grea, ești nebun. Închidem în forță clipul ăsta sau? Vorba aia, am început cu stângul, terminăm cu dreptul sau? Trebuie să analizăm cu atenție poza asta. Deci, hai să vedem. Pot să fie și împreună, eu așa zic. Și au pierdut, în cazul ăsta, au pierdut un pariu cu alt cuplu și au trebuit să se facă așa în cap, să se facă verdele ăsta în cap pentru că au pierdut un pariu. Ori poate să fie și frați și s-au gândit, bă, cum să ieșim noi în evidență. Ne facem așa în cap, ne facem verde în cap amândoi și ieșim în evidență. O să fim cei mai tari frați. Dar în același timp, bă, parcă n-ai face asta neapărat cu sorta, nu? Mi se pare tare că totuși tipa s-a gândit să se îmbrace fix într-un ziar. El pare oricum mai Pokémon decât ea, deși nici ea nu e departe. La fel, pe de altă parte, pot să fie și împreună tot așa, pe stilul ăla, genul ăla de cuplu care vor să iasă în evidență. Mai degrabă așa. Că nu sunt ei ca toți fraierii, ca toate cuplurile astea așa. Ei trebuie să iasă în evidență, că na, pare că ea a luat atitudinea asta, a luat decizia să se facă verzi în cap. El, săracu, vorba aia, n-a avut încotro. Probabil se juca FIFA cu băieții și a venit asta la el. Auzi, ce culoare are terenul ăla? Verde.
tare, vrei să ne facem la fel în cap? Și ăsta nu prea a avut încotro, o fi zis da, că altfel nu mai lăsă să se joace FIFA, vorba aia, și n-a avut încotro. Deci sunt împreună, răspuns final. Bă, n-ai cum efectiv, n-o dați cu mine, sunt prea bun la jocul ăsta. Când vreți voi, vă aștept, jucăm pe bani, niciun fel de problemă. Sper că v-ați dat seama că sunt ironic, nu? Doamne ajută. Am zis că asta e ultima imagine, deci bănuiesc că o să închid și eu aici. Nu știu exact ce scor am avut, sper că a fost unul bun. O să-l afișez fix acum pe ecran și bănuiesc că ne auzim data viitoare. Nu uitați că mă găsiți și pe contul de Instagram andrei.cosminen. Nu uitați să dați și un subscribe la canal dacă sunteți noi și să aprindeți notificările. Și noi ne auzim data viitoare.